Programul Erasmus pentru tinerii antreprenori se desfășoară în parteneriat cu mai multe țări europene. Proiectul face parte dintr-un program mai amplu finanțat de Comisia Europeană numit Mobilitas. Proiectul se adresează tinerilor antreprenori, adică oricărei persoane care are o afacere de mai puțin de 3 ani. Condiția este să aibă peste 18 ani și să cunoască o limbă străină de circulație internațională. De asemenea, vă vom ajuta și la completarea aplicației. În momentul în care ați depus aplicația, noi o vom evalua. Cei de la Comisia Europeană au ultimul cuvânt. Ei vă vor da acceptul. Apoi, odată ce ați fost acceptat, aveți accesul la o bază de date cu mai multe firme, deci domenii de activitate și firmele care s-au înscris ca și antreprenori gazdă și vă puteți alege unde vreți să mergeți și în funcție de fiecare țară se primește și o alocație financiară. În primul rând, creăm două baze de date. Întreprinzătorii își doresc și spun domeniile, o altă bază de date, întreprinzători gazdă care își doresc să participe cu domeniul lui de activitate și fiecare își găsește locul unde este interesat să se ducă. Și din Uniunea Europeană posibil să vină și la noi și întreprinzători de la noi care își găsesc domeniul în cele 3 țări care sunt parteneri. Proiectul oferă totodată posibilitatea ca antreprenori nemțeni cu activitate de peste 3 ani să fie gazde pentru tineri din țările Uniunii Europene care vor să vină în România. Mai este o condiție esențială de limbă. Este esențial ca să se realizeze această înțelegere, da, între cele două persoane care vin în contact. De altfel, la înscrierea întreprinzătorului gazdă trebuie să precizeze care este limba în care preferă să se înțeleagă cu nou întreprinzător. Până în prezent, în Neamț au înscris în program 3 firme interesate să fie antreprenori gazdă. Să particip la un astfel de proiect este important pentru că facem acest schimb intercultural cu țările dezvoltate din Uniunea Europeană și câștigul pe care îl aștept eu de pe urma unui astfel de proiect și participare în calitate de grup țintă ca organizație gazdă este de a vedea modul în care gândesc persoanele de acolo despre ce înseamnă să fie întreprinzători, ce înseamnă filozofia abordării unei afaceri, astfel încât alături de alte componente, cursuri sau traininguri sau alte tipuri de forme din astea de schimburi interculturale, să vedem și pe acest suport cum putem noi să furăm din meserie de a fi întreprinzători de la ei.